Salutare! Astăzi m-am gândit să fac un subiectul al treilea. De fapt, e o continuare a subiectului al treilea, de la varianta 4, dată în sesiunea de toamnă, în anul 2021, pentru profilul de științe. Exercițiul 2. Exercițiul 1 l-am în altă postare. La exercițiul 2 știți că este de la subiectul al treilea, este materia din clasa a 12, adică integralele. Hai să vedem cum arăta funcția asta de la 2. Deci f era definită pe R cu valori în R, f de x egal x ore la x. O funcție prezentă, foarte prezentă, multe variante. La A. La A zice să demonstrăm că integrală de la 0 la 2 din f de x pe e la x dx, să arătăm că face 2. Și înlocuim f de x, deci integrală de la 0 la 2 din x la x supra e la x dx, se simplifică e la x cu e la x și va rămâne integrală de la 0 la 2 din x dx. Adică este x la a doua pe 2 de la 0 la 2. Și acum înlocuim. Prima dată cu 2, 2 la a doua pe 2, minus 0 la a doua pe 2, 4 pe 2 minus 0, 2 minus 0, adică 2. Bun. Ne-a dat 2, adevărat, bravo, am luat 0,5. Bun. B. La B să arătăm că integrală de la minus 1 la 1 din f de x plus e la x și dx este egal cu e pătrat plus 1, totul pe e. Bun, deci aici trebuie iar să înlocuim f, integrală de la minus 1 la 1, din x la x plus e la x dx, să separăm integrală de la minus 1 la 1 din x la x dx, plus integrală de la minus 1 la 1 din e la x dx. Asta este, să zicem că este I1 plus I2, care face integrala noastră I, pentru că I1 acesta o să-l facem cu părți. Deci I1 care e integrală de la minus 1 la 1 din x la x dx. Aici trebuie să alegem f de x cât este și g de x cât este. Păi f de x va fi x, ca derivat să ne dea 1 și să dispară. Nu dispare, e 1. Și e la x este g derivat de x, adică g de x este tot e la x. Și acum aici avem f ori g prima dată, deci este x ore la x de la minus 1 la 1, minus integrală de la minus 1 la 1 din 1 ore la x de x. Bun. I1 va fi. Începem să înlocuim prima dată cu 1. 1 ore la 1 minus 1 ore la minus 1. Minus. Și aici rămâne de fapt integrală din e la x. Care integrală din e la x? Este e la x de la minus 1 la 1. 1 ore la 1 este e plus e la minus 1 minus paranteză e la 1 minus e la minus 1. Paranteza aceea am pus-o ca să nu cumva să greșiți la semne, pentru că minusul acela din fața parantezei o să schimbe semnele din paranteză. E plus e la minus 1 minus e plus e la minus 1. E cu minus e se duc. E la minus 1 înseamnă 1 pe e plus 1 pe e, adică 2 pe e. Deci asta este prima integrală de aici. Da? Și 2 este asta, care e de fapt e la x. Păi putem să ne apucăm să scriem la i. Deci i este 2 pe e plus, și acum integrala asta i2 este de fapt e la x de la minus 1 la 1. Păi să calculăm, începem să calculăm aici. 2 pe e plus e la 1 minus e la minus 1. 2 pe e plus e minus 1 pe e. Amplificăm, aducem la același numitor. Deci aici o să vină 2 plus e pătrat minus 1 pe e, adică este 1 plus e pătrat pe e. Da, deci am terminat. Ăsta e e pătrat plus 1 pe e. Da, e același lucru.
Da, e pătrat plus 1 pe e, adevărat, și am terminat. Deci B-ul de fapt a fost să vă testeze dacă știți să faceți integrarea prin părți. Prima a fost la A să vadă dacă știți să faceți integrală din X, adică o chestie formulă din... Na, asta e simplă. Și apoi aici să vadă dacă știți să faceți părțile. No, ok. Și eu cred că niciun bac fără părți. Adică cam așa se întâmplă. La ce zice așa? Demonstrați că integrală de la minus 1 minus a la minus 1 plus a din f de x de x mai mare sau egal decât minus 2a pe e. Stai să facem un a mai frumos aici. Oricare ar fi, a aparține 0 infinit. Deci pentru exercițiul ăsta nu mergea să se facă metoda clasică, deci nu mergea să faci integrală. Deci dacă am înlocui aici f-ul care este x la x și te-ai apucat să faci integrala și să demonstrezi că e mai mare sau egal decât minus 2 a pe e, nu iese. Aici, din păcate, mă rog, nu știu dacă multora dintre voi v-a venit ideea, trebuia să se facă cu o proprietate a integralei, și anume că dacă f de x găsești că e mai mare sau egal decât un număr amic, rezultă că integrală de la, nu știu, de la a la b, sau dintr-un număr, stai așa, să punem m aici, de la a la b din f de x de x, e mai mare sau egal decât integrala de la a la b din m de x. Asta se aplică aici. Da. Iar pentru asta trebuia să facem tabel de monotonie pentru f. Adică să facem tabel din acesta ca la tabelul de variație de la subiectul al treilea exercițiu 1. X-ul aici era de la minus infinit la plus infinit. F-ul nostru de x era x la x. Trebuia derivat. Deci f derivat de x este x la x derivat. Derivat ca un produs, da? Deci x derivate la x plus x ore la x derivat. Adică 1 ore la x plus x la x. Dădeam e la x factor comun pe lângă 1 plus x. După ce făceam derivata o egalam cu 0. Adică e la x pe lângă 1 plus x e 0. E la x e 0, aici e fals, pentru că exponențiala este mereu strict mai mare ca 0, oricare ar fi x real. Sau 1 plus x e 0, de unde rezultă că x este minus 1. Și pe minus 1 ăsta îl punem aici în tabel. Iar semnul este dat de semnul lui x plus 1 până în rădăcină semn contrar lui a, adică minus, și după semnul lui a. Descrește aici, crește aici. Deci aici este un punct de minim și vom calcula f de minus 1, să vedem care este valoarea minimă. F-ul era ăsta, deci este minus 1 ore la minus 1, minus 1 pe e. Minus 1 pe e. Și avem punctul A de coordonate minus 1 pe e este punct de minim. De unde rezultă că funcția este mai mare decât acest punct de minim. Valoare minimă. Și acum apare integrală de la minus 1 minus a la minus 1 plus a din f de x de x. Va fi mai mare sau egală decât integrală de la minus 1 minus a la minus 1 plus a din minus 1 pe e de x. Și voi, de fapt, nu veți calcula decât această integrală care vă va da minus 2a pe e, sau cât au zis ei, da? Și deci integrală de la minus 1 minus a la minus 1 plus a din minus 1 pe e de x este, de fapt, minus 1 pe e ori x de la minus 1 minus a minus 1 plus a.
Pentru că, de fapt, aici asta e o constantă. Asta e un număr, 7, 15, da? Și atunci tu nu faci decât integrală din 1. Și atunci e minus 1 pe e, pe lângă minus 1 plus a, minus 1 minus a. Minus 1 pe e, pe lângă minus 1 plus a, plus 1 plus a. 1 dispare, a cu a 2a, minus 1 pe ori 2a, adică minus 2a pe e. Da? Și asta înseamnă, deci rezultă că integrală de la minus 1 minus a la minus 1 plus a din f de x de x e mai mare sau egală decât minus 2a pe e, oricare ar fi, a aparține de la 0 la infinit. Da? Deci este un C destul de nașpa, destul de aiurea. Da. Dar C-urile, mă rog, deci v-am spus, am mai spus și în alte postări, v-am spus acum, am spus că la științele naturii, dacă ai plecat de la Mate Info și ai venit la știință crezând că la mate o să fie mai simplu la bag, nu, pentru că științele naturii și la matematică, informatică au cam făcut același nivel de dificultate, adică l-au crescut pe cel de la științe, nu l-au scăzut pe cel de la mate. Așa că trebuie să vă pregătiți un pic cam pentru Mate Info, voi cei de la științe, dacă vreți o notă mare, adică vreți o notă peste 9, e clar că altfel nu se poate, pentru că altfel nu o puteți obține. Cam asta este politica Ministerului în momentul de față. Bine, deci acesta a fost subiectul al 3-lea, v-am spus, de la varianta 4, care s-a dat în toamnă la voi la științe. Până ne revedem, vă doresc o zi bună, pa, pa, pa și spor la treabă! Numai bine!